Stop online harassment. Everyone deserves respect. Think before you post. Words can hurt. Think before you post. Words can hurt. Împotriva cyberbullying-ului și hărțuirii bazate pe gen. Într-o lume în care tehnologia ne conectează, este responsabilitatea noastră comună să ne asigurăm că aceste conexiuni sunt construite pe respect, egalitate și înțelegere. Cyberbullying-ul și hărțuirea, mai ales atunci când au la bază discriminarea de gen, afectează indivizii, comunitățile și societatea în ansamblu. Credem într-un spațiu online sigur, inclusiv pentru toți, indiferent de gen sau identitate. Prin această campanie ne ridicăm vocile și spunem nu urii. Nu hărțuiri. Nu violenței bazate pe gen în nicio formă, online sau offline. Haideți să acționăm împreună, să raportăm abuzurile, să sprijinim victimele și să combatem comportamentele și stereotipurile dăunătoare. Promovând empatia, egalitatea și bunătatea online, putem crea o lume în care toți se simte în siguranță, valorizați și respectați. Un internet mai bun începe cu noi. Împreună putem face o diferență! Together, we stand united against cyberbullying and gender-based harassment. In a world where technology connects us, it is our shared responsibility to ensure that these connections are built on respect, equality, and understanding. Cyberbullying and harassment, particularly when rooted in gender discrimination, harm individuals, communities, and society as a whole. We believe in creating a safe, inclusive, and supportive online space for everyone, regardless of gender or identity. Through this campaign, we raise our voices to say no to hate. No to harassment. No to gender-based violence in any form, online or offline. Let's take action together, report abuse, empower victims, and challenge harmful behaviors and stereotypes. By fostering empathy, equality, and kindness online, we could make a world where everyone feels safe, valued, and respected. A better internet starts with us. Together we can make a difference.